Bună, dragii mei! Povestea din această seară este Biji și Lebăda. Soarele strălucea, fluturii dansau pe câmpie, cerul era de un albastru strălucitor, dar Biji, micuța rățușcă, nu mai suporta viața în gospodăria țărănească. Trebuia să plece neapărat, să vadă puțin împrejurimile și, în primul rând, trebuie să înnoate câteva ture în balta de pe pajiște. Doar de aceea e rățușcă. Dornică de fapte mărețe, ea pornește cu piciorușele ei plate pe drumul spre pajiște și cântă, sau mai bine spus, măcăie, bine dispusă. Plici, placi, dintre maci, mi-au șoptit cei doi gândaci, mergi la baltă cu brotaci, baie dacă vrei să faci. Dintr-o dată, trei gâște mari i se puseră în drum. Ghi-ga-ga, ghi-ga-ga! Țipă și dau din aripi. Cotru ai pornit, o măi, puștoaico? Înapoi, e prea periculos să pleci de una singură. Unde-i maică ta să te apere? Biji zâmbește prietenoasă. Periculos? Întrebă ea. Cine să-mi facă ceva? Poate voi? Gâștele se enervară tot mai tare. Noi? De ce noi? Ești în toate mințile? Dacă vrei, du-te mai departe, să nu spui că nu te-am prevenit. Biji pornește mai departe fără să se sinchisească. Este doar destul de mare să-și poată purta de grijă. Ajunsă la mal, rățușca se oprește și privește balta. O lebădă minunată plutește pe luciul apei. Deși n-o bagă în seamă, lui Biji se strecoară îndoiala în suflet. Ea n-a fost niciodată singură aici și acum se gândește la spusele gâștelor. Prudentă, nu merge încă să înnoate. Biji întreabă păsările. Cum faceți de cântați așa frumos? Foarte simplu. Ne ascuțim ciocul și apoi fluierăm melodiile pe care le-am învățat de la mama. Biji încercă și ea, dar oricât se străduiește, sună tot amăcăit de rață. Cele două păsări aproape cad de pe cracă de râs. Biji se rușinează. Ea speră ca lebăda să nu fie auzit nimic. Dintr-o dată, ea aude un zgomot în tufiș. Se apropie și... ce credeți că descoperă lângă apă? Un animal maroniu. Tu cine ești? Întrebă ea, uimită. Pe tine nu te-am văzut încă pe aici. Face un pas mare înapoi pentru că și-a adus aminte de avertismentul gâștelor. Animalul o privește o vreme pe Biji, apoi spune. Eu sunt o vidră și locuiesc aici, în baltă. Ți-e frică de mine? N-are rost, nu-ți fac niciun rău. Spunând aceasta, vidra se scufundă elegant și dispare în adâncuri. Biji e foarte mirată. Ea n-a știut că există și alte animale care înnoată și se scufundă la fel de bine ca rațele. Între timp, lebăda s-a apropiat încet. Ea privește tăcută rățușca. Biji se simte tot mai mică sub privirile ei și întreabă sfioasă. Asta e probabil balta ta? Ce-ți veni? Balta e a tuturor animalelor. Poți liniștită să înnoți aici, îi răspunse lebăda. Pare într-adevăr că nu e încrezută, dar e atât de mare, de frumoasă și de serioasă, iar ea e o biată rățușcă neîndemânatică și ciufulită. Dintr-o dată nu mai are chef să intre în apă. Pe lângă lebădă se simte mică și urâtă. O libelulă se apropie în zbor. Nu te lăsa derutată, de fapt lebăda e simpatică, zumzăie ea. Însă Biji n-o crede. Cum să fac să fiu și eu așa frumoasă ca ea, se gândește rața. Se întinde, își netezește puful auriu, se dichisește de la cap până la coadă, rezultatele sunt aproape nule. Ea este și rămâne o rățușcă galbenă și ciufulită.
Apoi își lungește gâtul și încearcă să-l lase pe spate, ca lebăda. Însă gâtul ei e mult prea scurt, așa că, după câtva timp, începe să o doară ceafa. De ce e atât de frumoasă și eu sunt mică și urâtă? Se vaită Biji. E nedrept. Acum mi-a pierit și cheful de baie. Mă întorc acasă. Și spunând asta, ea rupe supărată o floare și dă să plece. Uac! Se aude o broască în spatele ei. De ce vrei să pleci așa repede? Nici n-ai intrat în apă. Biji își umflă fălcile. N-am chef. N-ai chef? Pe vremea asta? Asta să nu mi-o spui mie. Dacă bine am înțeles, ești nefericită pentru că nu arăți așa de bine ca lebăda. Asta e o prostie. Tu ești o rață, iar ea este o lebădă. Și amândouă sunteți așa cum trebuie să fiți. Punct! Biji reflectează, apoi sare în baltă. Știi ceva, broscoiule? Râde ea. Ai dreptate. E drept că nu sunt o lebădă, dar, în schimb, sunt o rățușcă drăguță. Și până târziu se jucă la baltă cu ceilalți. Chiar și cu lebăda. Aceasta nici nu e atât de mândră precum arată. Noapte bună, dragii mei, și nu uitați, Nana vă iubește mult de tot!